M-am uitat acum mai devreme să văd ce-mi trebuie și, da, aparent am făcut o mică greșeală, pentru că de fapt îmi trebuie eu acum două găleți de apă și cred că o să mă apuc să distrug ferma asta de sugarcane pe care am în moment că e destul de ineficientă și nu prea îmi place deloc, având în vedere că sugarcane pe care îl faci e destul de puțin, având în vedere că aici sunt 3 stacuri și mai puțin de un sfert, este este rezultatul că am stat mult mai mult decât credeți. Gen, nu neapărat așa, dar mult mai mult și ferma mea de cactus că au făcut cam triplu aproape cât astea. Mă rog, este și alt tip de fermă, dar în fine. Sugarcane, câte am văzut, o să-mi trebuiască vreo 40 de bucăți și cam atât. Și mai este și bambus, dar în momentul bambus nu-mi trebuie. Și, cred că apuc acum să fac ferm. Ok, am uitat să pun diamantele la loc. O să mă apuc de acum să fac ferma de sugarcane și nu știu dacă o să pot să o finisez rapid. Dar, mă rog, cred și eu. Scoatem torțile astea. Numai că nu știu cum am calculat, dar nu știu dacă neapărat o să ne ajung cât spațiul ăsta. Și cam, da. O să mă uit acum la tutorial să văd, să fac platforma, să văd dacă o să ne ajung spațiu. Și, cam așa arată layout și și aparent, da, îmi încape. Ok, n-am intenționat neapărat asta, dar o să mă uit acum la un tutorial cum să fac ferma, pentru că eu nu știu cum să fac astfel de ferme destul de mari și, da, dacă, dacă aveți nevoie, fac acum un timelapse, să vedeți cum fac eu ferma asta și puteți vă uitați dacă vreți. Spoiler, n-am mai făcut nici un timelapse. Ok, m-am uitat mai devreme și, am completat pe aici și n-am înregistrat pentru că am luat cam mult timp să mă uit, dar, în fine, acum nu o să-mi iei așa mult, cred. Și, ok. În timp și mai fac pe aici, am decis că totuși poate mai discutăm despre ceva, despre și exact, nu știu, dar, poate totuși despre ceva ta. Nici eu nu știu despre ce. Despre, I don't know. Acum, unde sunt eu, nu mai sunt la școală, acum sunt la colegiu și pot spune că este destul de bine. Nu pot spune că am o părere neapărat rea, dacă scoatem faptul că fiecare zi trebuie să fac naveta, gen cei care care se duc la școală departe și eu despre ce vorbesc, dar, sau, în fine, la colegiu, universitate, în fine, ce-o fi, dar în rest totul e destul de bine și nu pot spune că este rău, totul destul de normal acolo și I enjoy it. Și, da, mă gândeam totuși că când îmi iau căștile, în sfârșit să fac videoclipuri în care vorbesc eu și vorbesc eu în timp și construiesc, pentru că recent, nu știu, construiesc și cam când construiam anumite ferme sau când îmbunătățim casa mea, nu știu, mă simțeam într-un fel un gol, că totuși nu-i nimeni și stau eu singur, fac și cam atâta. Și am gândit că poate o să rezolv ceva faptul că vorbesc așa random despre viață și, mă rog, nu neapărat despre viață, despre orice subiect care îmi vine acum în cap,
dar ați prins ideea. Mă gândeam că totuși poate să fie mai bine și da, acum sunt într-un fel mai bine. Ok, acum o să fac uite așa, ok, nu știu cine neapărat ne-o trebuit două găleți, că a dat de fapt, da, are sens de cine o trebuit. Ok, ne-am luat de unde trebuie. Da. Lumea asta este la moment cea mai lumea pe care investesc destul de mult în trânsa și n-am folosit deloc cheat-uri. Deci da, asta la mine momentan e recordul, dar având în vedere că nici nu joc Minecraft de atât de mult timp, chiar deloc. Și da, pot spune overall că îmi place. Și o să mai continui să mă joc lumea asta. Nu știu când o să termin să mai intru pe dânsa, dar mă rog. Overall o să mai continui mult timp până când o să mă opresc, să o mai joc sau poate când o să mă plictisesc. Și da. Progresul acum în moment merge slow, dar într-un fel mă bucur că merge destul de slow pentru că nu mă grăbesc și o să am mai mult timp, o să stau și să mă bucur de lumea asta cât timp mai este. Și da, chiar îmi place și ok. Nu știu cum să plasez. De fapt, cred că am o mică idee. Nu știu cum ne-o venit mai devreme, dar în fine. Nu știu despre ce să mai discutăm, dar chiar nu știu despre ce. Că n-am nimic în cap acum despre ce să discutăm. Sau despre ce să discut eu. Că, mă rog, nu prea îmi place că afară vine noaptea și nu prea îmi place când vin ploile. Dar, mă rog. Acum și mai rămas un redstone în părțile astea. Mă rog, am ales fix ametistul pentru că ametistul arată cel mai bine și da, arată chiar să combină cu ferma și îmi place overall. Acum wait. Eu am făcut corect? Nu știu. Cred că mă apuc să pun acum sugarcane, dar am luat, aveam mai devreme 40, dar am luat mai mult pentru că nu o să ajung ok. Mă pun și acum să mă culc, pentru că nu prea îmi place afară că e noapte. Ok. Și să mai... Cred că... Nu știu. Poate în altă zi o să pun bambus dacă o să am nevoie vreodată de dânsul, că până acum nu l-am folosit deloc decât ca combustibil sau pentru beță. Deși nu știu la ce altceva poate și folosit în afară să mulțești panda. Da, mă rog, eu nu știu. Și... Ok. Mai departe, nu știu neapărat ce trebuie să fac, dar dacă mă uit acum. Ok, deci aparent mai singurul pas care mai este acum, de fapt ăsta nu e singurul care a rămas, acum mai sunt câțiva cu observerul și cu daylight detectorul, dar în fine,
Pasul ăsta este în principiu ca să previn, ca să, da, ca să previne astea să nu cadă când sunt, să nu cadă în afara lamos. Da, lamos blocul ăla. Ok. Aici doar atâta este nevoie. Acum punem așa. Ok. Mai este așa. Bun. Și da. Și pe lângă asta, că asta e singura lume de până acum pe care am stat atât de mult pe dânsa. Este singura lume în care totuși am învățat foarte multe chestii despre Minecraft, realistic vorbind, și și mai da, așa. Ok. Pentru că până să fac lumea asta, multe lucruri despre Minecraft eu nu le știm, precum una din dânsele ar fi că mobii pot să dropeze pot să dropeze armuri care au durabilitate 0. Da, aparent de asta eu nu știam. Și pe lângă asta și mai era ok, nu prea îmi place așa. Ok. Și nu știu, nu-mi vine acum în cap și alte chestii. Ne-am mai dat seama de, dar asta e una dintre dânsele. Ok. Acum aici sus. Și ok, și cam atâta este, dacă nu mă greșesc. Și după aia vine cu Daylight Detectorul și Observerul, care, da, nu i-au dat în cap să le iau cu mine și au rămas în Ender Chest. Și Ender Chestul nici măcar nu e cu mine. Ok, de ceva motiv nu ne-a ajuns destul glass. Nici știu de la și este. Dar oare am pus eu ceva greșit sau nu. Nu, tot ai pus destul de bine. În fine, chiar n-am idei și să mai vorbesc acum. Dar o știu, să mă gândesc pe viitor dacă o să am ceva povești care să vă spun vouă, sau dacă să discutăm despre situații la curent. Și cred că ăsta și ok, cred că cam atât au rămas din tot ferma asta. Mă duc să pun Daylight Detectorul și Redstone-ul. Redstone și Observerul, unde spune trebuie să mă uit acum răbde. Ok, deci aparent trebuie să găsesc centrul de la fermă și acum o scot asta și pun aici și unde mai era? Aici. Ok, și cam atât, asta e ferma. Da, cam atât ai. Și ok, văd că își face efectul. Și acum cred că mă duc să dorm. Și acum că am terminat cu ferma, mă duc să iau Ender Chest-ul ăsta și yeah. Oh, asta am uitat să pun. Am uitat o chestie importantă. Minecart-ul ăsta. Pur și simplu îl pun aici pe jos. Da, gata. Asta e tot ferma. Și basically asta ar trebui să fie o fermă mai rapidă și
bă, îmi place cum e ferma și o spun, o spun în descriere linkul de la videoclip de unde am luat ferma. Ok, 3 sugarcane, e bun până acum. Dacă vă interesează, o să... Da, aveți în descriere linkul de la videoclip de unde am luat și acum mă duc basically să spar ferma asta veche de sugarcane că e useless. Ok. Cât sugarcane are până acum? 21, da, cum am spus, destul de slab. Ok, în principiu cam asta e tot ferma care a fost și da, mai pun acum să acopăr. La spațiul ăsta gol nu știu ce să fac cu dânsul. Poate dacă ești totuși o film scurtă care mai trebuie, deși nu știu ce fel de film scurtă mi-ar mai trebui. Și cred că ferma aia ar trebui într-un fel să o... Mă gândesc dacă să o sparg sau nu, deși e complet useless că o am de-un pe aia. În caz nu știu, asta e fermă la care stai AFK. Și da, tot spawnează mob și dropează loot. Și dacă stai AFK și nu faci deloc experiență, este un plus dacă vrei să stai AFK, minus dacă vrei să faci experiență și o am de-am pe aia. Deși curând o să, nu neapărat curând, dar cândva o să fie de-am locuită, pentru că din simplu motiv că o să fac fermă de Enderman care e mult mai eficient pentru experiență și ok. Cât timp a fost acolo, ok, 17 sugarcane, cum am zis, destul, este mult mai eficientă. Și, mă rog, este logic că e și mai eficientă că are mai multe layere de sugarcane, dar în fine, îmi prefer, aia e mult mai eficientă că, mă rog, de mai multe motive, alea fiind că să zic, le pune, mă rog, este și un motiv care arată mult mai bine, dar depinde și de preferință. Eu așa prefer, poate cineva preferă modelul trecut de fermă, numai că cu mai multe layere și n-am nimic împotrivă cu asta. Ok, și cam despre asta este tot videoclipul de azi și da, basically cam atâta. Și da, nu o să vorbesc tare mult și ne mai auzăm. La revedere!